Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vorbim despre iubire, bani și sănătate. Pentru luna noiembrie 2024, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Începem ca întotdeauna cu iubirea, pentru cei care au deja o relație, să vedem care este atmosfera în această perioadă și deschidem etalarea cu 3 mesaje oracol. Hai să vedem pentru voi, dragii mei, care sunt mesajele cele mai importante din punct de vedere amoros pentru această perioadă. Primul mesaj. A curge. Uite că e momentul să te adaptezi cumva unei situații. A oferi, wow! Dragi săgetători, conexiune. La capătul cărților, manipulare. Atenție la tertipuri. Aici avem imaginea unei relații a unor săgetători, nu are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles. Imaginea de manipulare, să zicem, poate fi manipulare emoțională, poate fi tot felul de tertipuri la care recurgem ca să ne fie bine în relație. Ți se spune că trebuie să înveți să te adaptezi acestei perioade. Poate că e momentul să te conectezi mai mult cu partenerul de viață, să oferi un pic mai mult, în loc să încerci să manevrezi ițele cumva, ca celălalt să facă ce vrei tu și cum vrei tu. Cam asta este ceea ce simt în momentul de față să transmit. Hai să vedem ce spune tarotul și vom încerca să combinăm aceste mesaje oracol cu cărțile de tarot. Ui. Agitație, agitație. Hai să vedem. Calmați-vă un pic, că nu pot să amestec cărțile. Începem. 9 de bâte. Poate fi o situație tensionată pentru unii dintre voi. Relația voastră trece prin anumite probe, poate sunt anumite obstacole, ceva care are legătură și cu neîncrederea. Există o imagine aici de neîncredere, de reticență, de suflat în iaurt. 4 de spade, te consumă ceva și 2 de spade. Ceva te consumă, dar este și atitudinea ta este una de respingere. E ca și cum, ok, știu că ceva e complicat aici în relația asta, există anumite obstacole, mă consum, că nu-mi place, dar în același timp sunt anumite aspecte pe care nu accept să le văd. Nu pot fi, hai să zicem așa, anumite atitudini ale tale în care te încrucișezi, așa, te încăpățânezi cumva și nu vrei să vezi, să recunoști anumite aspecte. Acum, vorbind despre cupluri, putem să, bineînțeles, se poate citi viceversa, da. Cert este că există niște obstacole care nu sunt tocmai pe placul tău, dar și te văd aici cu un soi de rigiditate. Rege de spade, diavolul, wow, și 9 de monede. Pentru unii dintre voi, vedeți, se repetă diavolul aici. Pentru unii dintre voi este vorba despre atenție la ego sau la a impune părerea ta. A-ți impune părerea într-un mod poate violent aici. Bine, nu violent fizic, aș spune. Poate fi violență verbală, e ca și cum te apucă nervii, nu mai zic te apucă dracii, că data trecută m-ați judecat unii dintre voi că, vezi, Doamne, sunt vulgară și așa mai departe. Eu mă simt la fel de doamnă și dacă înjur și dacă vorbesc câte o prostie, nu mă face mai puțin elegantă. Dacă sunteți pudici, nu mă mai ascultați, dragii mei. Aici avem o limbă ascuțită, o critică din partea cuiva. Că ești tu, că e celălalt, cineva critică foarte tare și își impune punctul de vedere, își impune respectul, ca și cum pe mine mă respecti, da? Nu este rău să avem o atitudine de genul ăsta în momentul în care celălalt sare calul.
Da? Aici hai să fim coerenți. Depinde foarte mult de cum spunem lucrurile în relațiile noastre. Pentru că una este că dacă mie relația asta pe mine mă consumă, nu există încredere, ceva nu merge ok, dar eu nu vreau să mă văd pe mine, da? E complicat să ne vedem pe noi. Celălalt poate ne spune anumite lucruri, nu ne convin, dar nici nu facem nimic ca să, hai să zicem așa, să dregem într-un fel sau altul busuiocul. Nu, stăm așa încrucișați, legați la ochi, nu vrem să auzim, nu vrem să vedem, nu vrem să ne mișcăm, nu vrem să facem nimic. Și stăm afundați în gândurile noastre, medităm asupra ceea ce ne spune celălalt, dar ne costă foarte mult să acceptăm că într-adevăr avem și noi o parte din vină. Și ce facem? Ne apărăm într-un mod toxic. Reacționăm urât la ceea ce ne spune celălalt. Poate aici încercăm să manipulăm cuvintele în așa fel încât să iasă cum vrem noi. Poate fi și o atitudine de genul ăsta, foarte mult ego poate fi. Și aici ca și cum ți se spune, adaptează-te la ceea ce ți se spune că se întâmplă, partenerul tău poate are niște plângeri, să zicem, într-un fel sau altul, poate au legătură cu faptul că nu dăruiești atât de mult sau ceea ce dăruiești nu este pentru binele relației. Dăruiești într-un mod manipulativ. Dacă ai chef, faci, dacă nu, nu. Dacă vrei să obții ceva, atunci da, încerci din nou toate tertipurile. În general, femeile suntem capabile să-l seducem pe celălalt cu cuvinte, să spunem într-un fel sau altul cuvintele ca să cadă celălalt în vraja noastră, cumva aici cu diavolul, da? Diavolul vine cu iluzii. Dar dacă celălalt simte că este manipulat și îți spune, tu practic nu recunoști acest lucru la tine. Tu sau celălalt, cel care știți că manipulați aici, dragii mei, eu ce să zic. Nu este vorba despre a ne impune respectul sau a ne apăra într-un mod foarte toxic, în a ne proteja. Este despre a accepta că și noi avem momente când nu facem lucrurile tocmai ok în relație și că trebuie să, în loc să ne protejăm, trebuie să ne scoatem calitățile la suprafață, nu defectele. Da? Despre asta e vorba. Auci. 2 de bâte, soarele și 2 de monede. 2, 2, 2. Avem 3 de 2 în această etalare. Forța. Avem aici poate figura ego-ului, dragii mei, un ego toxic pentru unii dintre voi. Controlul, manipularea, dominarea celuilalt, gelozie, posesivitate, tot felul de tertipuri de genul ăsta care nu mențin o relație sănătoasă. Despre asta este vorba. Dacă ți se spune că partenerul îți spune, mă simt într-o relație de capcană, simt că mă minți, simt că mă manipulezi, simt că, sau poate tu îi spui partenerului, da? Aici e vorba, ok, hai să vedem ce facem, cu ce se întâmplă, cu ce simte unul, cu ce simte celălalt. Nu să ne închidem în noi, să ne punem puțin ambiția și să ne eliberăm de năravurile astea proaste în care stăm doar așa și taca, mintea noastră critică, aoleu ce mă enervează partenerul ăsta, aoleu nu știu ce, toată ziua facem același lucru cu mintea noastră, vorbind urât în mintea noastră despre celălalt, da? Hai să ne punem ambiția și să ne eliberăm de acele măști și de manipulări și de control și de gelozii și de toate și să punem una să cântărim să vedem
Ce este în beneficiul relației astea? Ne face bine sau nu ne face bine să stăm așa toxici? Și să ne aruncăm oalele unul în capul celuilalt. În momentul în care ne dăm jos vălul de pe ochi și conștientizăm și acceptăm ceea ce spune celălalt, că nu facem bine, atunci, da, se produce o mare trezire, se produce o lumină în capul nostru și poate că, de ce nu, într-un fel sau altul preluăm hățurile, cum se zice, frâiele, da? Și zicem, ok, hai să facem altcumva. Hai să vedem ce nu mai e benefic, ce e benefic păstrăm, ce nu e benefic la gunoi, da? Ca să nu mai trăim în atâta tensiune și toxicitate și consum de energie și defensivă, fiecare ne apărăm cu cuvinte urâte și grele. Nu. Hai să alegem altfel. Hai să alegem să ne comportăm altfel. Hai să alegem să ne trezim. Hai să alegem să ne scoatem cei mai buni din noi, fiecare unul către celălalt, da? Să oferim ce avem mai bun, nu ce avem mai rău. Poate exista varianta pentru unii dintre voi, într-adevăr, să conștientizați că sunteți toxici unul pentru celălalt. Atitudinea, comportamentul este toxic și trebuie readaptat. Trebuie să învățăm să oferim mai mult către a ne reconecta între noi, nu către a ne manipula, către a ne omorâ, îmi vine să zic aici, da. Da, dragii mei, aici este... Luna noiembrie este o lună în care să recunoaștem gunoaiele, îmi vine să spun, din noi înșine și să ne ambiționăm și să zicem, mă eliberez de gândurile destructive, de vorbele destructive, aleg să fac altfel lucrurile de acum înainte, aleg să ofer mai mult. Hai să vedem ce zic îngerii iubirii. Pentru alții dintre voi poate fi vorba aici că ați avut parte de o trădare, da, aici cu manipularea, ori voi, ori celălalt, aici a fost un trădător, s-a scos la lumină sau iese la lumină în această perioadă, este ceva ce te-a consumat foarte tare, probabil că cel care a trădat s-a protejat foarte tare, ca și cum nu e adevărat, nu e adevărat, nu e adevărat, a tot ținut-o pe a lui, pe a ei, da? Dar tu știai lucrul ăsta. Și este un moment de răscruce, este un moment de cumpănă. 2-2-2, avem nevoie să facem o alegere. Ori ne eliberăm de calvarul ăsta pe care îl trăim de 9 luni de zile posibil pentru unii dintre voi și în loc să ne mai consumăm energia stând în relația asta în care există minciună, manipulare, trădare și așa mai departe, alegem, domne, să ne eliberăm. Ne eliberăm înseamnă luăm o decizie. Ce decizie? Fiecare cu ce simte că trebuie să facă. Eu aici nu-ți spun desparte-te, eu aici nu spun rămâi. Aici alegerea e a ta, tu știi. Ce ai trăit, tu știi. Dacă mai poți să duci, da? Aici e vorba despre a te a cântări ce e bun pentru tine, dar nu din punct de vedere al ego-ului, pentru că ego-ul tău o să zică întotdeauna, da, tu ai dreptate. Ego-ul doar asta ne spune, pentru că el încearcă să ne protejeze. Hai să vedem. Iubește-te pe tine însuți, întâi. Dacă tu ai o problemă de posesivitate, gelozie, că poate nu mai a existat o trădare, dacă a existat o trădare și există în tine acest vierme al urii, urei, nu știu cum se spune, ură, da? Există viermele de mă mănâncă în totalitate gândurile că nu o să mă pot elibera niciodată, s-a format o obsesie în capul meu
De când am fost trădat, înșelat și așa mai departe, s-a format în capul meu o poveste obsesivă de care nu mă pot elibera. Aici are legătură cu iubirea de sine. De-aia spune, respectându-te pe tine însuți, vei deveni mai atractiv. Dacă tu ai decăzut în așa fel încât te lași măcinat de această obsesie și nu te repui pe picioare, da? Nu te adaptezi din nou. Că dacă rămâi în relația asta este pentru că tu, dacă conexiunea ta e doar toxică și de-aia rămâi în relația asta, ai o mare problemă, du-te la psiholog. Dacă vrei să rămâi în relația asta, să o reechilibrezi, tu trebuie să faci o muncă personală cu tine, să te repui pe picioare din punct de vedere al iubirii, al respectului de sine. Nu mai amâna, nu mai cântări când să te apuci de treabă cu tine. Pune mâna și apucă-te, trebuia să te apuci de acum, cine știe câte luni, să te repui pe picioare. Pentru că degeaba nu-ți servește la nimic să trăiești în această energie în care te mănânci singur pe dinăuntru. Da? E foarte clar ce vrea să ne spună acest sfat. Atracție. Diavolul poate însemna atracție, poate însemna obsesie, poate însemna foarte multe lucruri. Aici este vorba despre dacă tu vrei din nou să existe în relația ta fericire, echilibru, iubire. Ceea ce vedem aici nu e iubire, e toxicitate, obsesie, nebunie. Aici e vorba despre a te face atractiv. Cum te faci atractiv? Iubindu-te și respectându-te, punându-te din nou pe tine pe piedestal, insist, nu într-un mod egoic, deci nu ca să-ți umfli tu mușchii pe tine și să zici ca mine nu o să mai găsești în vecii vecilor. Nu e despre asta. Dacă vrei să păstrezi relația asta sau să o repui pe picioare, trebuie să te faci bine. Să devii din nou atractiv în ochiul celuilalt. Pentru că aici e posibil ca celălalt să te vadă normal, că n-are cum să te vadă decât așa ca un diavol, manipulator, nu știu, cu multe tertipuri în tine, da? E momentul să începi să oferi, nu toxicitate, ci frumusețe, eleganță, calitate, trebuie să oferi calitate în această relație. Insist, sau cel care are stările astea, că poate nu ești tu, poate e celălalt. Iubire sinceră. Aici este adevărata, iubirea adevărată sau iubirea vieții tale. Poate fi pentru unii dintre voi, sunteți într-adevăr făcuți unul pentru celălalt. Ce s-a întâmplat, voi știți. Eu pot doar să trag concluzii, că aici a avut loc o trădare, ascunzișuri, minciuni, manipulare și așa mai departe. Dar doar voi știți ce ați simțit. Ideea este că în momentul în care ne spune că între voi a existat iubire adevărată și din cauza unei trădări s-a ajuns unde s-a ajuns și sunteți într-un impas, într-o cumpănă, e momentul să rezolvați lucrurile astea. Dacă nu, dacă voi simțiți doar negru și doar toxicitate și doar obsesie și nu vă duceți la terapie sau nu vă duceți la terapie de cuplu, cu greu se poate pune pe picioare ceva. Dacă vreți să mai fiți în relația asta. Eu nu vreau să-mi dau cu părerea că e bine sau nu să rămâi într-o relație dacă a avut loc o trădare. Nimeni nu știe cum putem să reacționăm când suntem puși în acel context. Eu nu am de ce să-mi dau cu părerea, eu doar citesc niște cărți. Da. Cam asta este. Eu ce mi-atrage foarte tare atenția, Diavolul de 2 ori, Cartea Forței, care este din nou o carte de manipulare și de control, de gelozie, posesivitate și obsesie.
Nu pot să spun altceva. Există o relație cu probleme în care trebuie fiecare să-și facă treaba, să accepte care este partea lui obscură, cu ce vine în această relație, din punct de vedere al obscurității, și să înceapă să muncească fiecare dintre voi cu această parte. Că a avut loc sau nu o trădare, trădare se poate numi și manipularea. Dacă încercăm să-l ținem pe celălalt lângă noi manipulându-l, nu știu ce bine vă faceți, ca relație. Despre asta e vorba. Da, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Trecem la cei singuri. Hai să vedem. Săgetătorii mai frumoși. Voi cei singuri. Să vedem care sunt mesajele principale de iubire pentru această perioadă. Protecție. Iar ești pe protecție. Sau poate ar trebui să te protejezi. Vom vedea. Persoană de încredere. Da, am mai văzut la voi aspectele astea. Și a dat drumul. Aici responsabilitate. Dragii mei, una peste alta trebuie să ne responsabilizăm de actele noastre, de atitudinea noastră. Dacă avem în jurul nostru o persoană care ne inspiră încredere, de ce să o lăsăm să plece și să stăm așa pe protecție continuă? Nu văd că trebuie să te protejezi. Dimpotrivă, mie vine să spun că ți se zice că ai parte de o persoană de încredere în jurul tău și tu trebuie să dai drumul acelui scut de protecție pe care îl ai în tine. E doar responsabilitatea ta să te eliberezi de acel scut de protecție. Hai să vedem ce spune tarotul și apoi putem trage o altă concluzie. Dar deocamdată eu aș spune că aici vorbim despre o persoană de încredere sau o persoană în care nu neapărat că îți inspiră încredere, ci ar trebui să-i dai votul de încredere, îmi vine să zic. Da. Hai să vedem. Opt de spade. Lumea. Trebuie să închizi o dată capitolul ăsta. Și 8 de monede. Fă eforturi, ți se spune să faci eforturi să ieși din închisoarea minții tale. Ai un mare fix tu. Cu ceva. Nu știu cu ce. Poate sunt frici, pur și simplu. E un blocaj. Ești blocat în mintea ta într-un tipar anume. Ca și cum îți spui, nu mai îmi trebuie altcineva. Sau nici o persoană nu o să ajungă vreodată să mă facă să mă deschid. Nu mai cred în nimeni. Sunt anumite tipare, da, mentale pe care le avem, mentale sau mentale, nici nu știu cum e corect în românește, nu contează, mă înțelegeți, pe care le am și de care eu trebuie să mă eliberez aici. Poate fi acest scut de protecție despre care vorbeam la început, da? Eliberează-te de scutul de protecție în care te menține în mintea ta. Tu crezi că ți-e mai bine așa să stai aici în spatele unui scut, în loc să te eliberezi de el? Fă eforturile să vezi, în primul rând să vezi atitudinea ta. Că nu-ți face bine, nu te lasă să ajungi la succes în iubire, atâta timp cât tu stai pur și simplu într-o buclă mentală negativă, n-ai cum să ajungi să fii fericit. Cartea Lumea este o carte de succes, este o carte de împlinire, este o carte de satisfacție. Unde e satisfacția când stăm într-un 8 de spade? Fă eforturi să privești în detaliu un pic cam cum funcționează mintea ta în ceea ce privește iubirea.
3 de bâte, 10 de spade, luna. Dragii mei, dacă mai aveți de gând să o mai țineți așa, e doar alegerea voastră. Aici este vorba despre, ok, când ai de gând, ți se spune, când ai de gând să te eliberezi de trecut, de traumele din trecut, de trădările din trecut, de fricile tale, de a intra într-o relație. Dacă nu închizi capitolul ăsta cu trecutul și cu tiparele tale, blocajele tale în ale iubirii, se arată un viitor sombru, îmi vine să spun. De singurătate, suferință, și de victimizare continuă. Vei fi, într-un fel sau altul, mi se transmite pentru cineva anume, nu are cum să fie pentru toată lumea. Vei fi propria. Nu, vei fi victima propriului destin. Asta mi se transmite pentru cineva anume. 4 de spade. Regina de cupe. Și marele preot. 3 de monede la capătul cărților. Atâta timp cât nu colaborăm, atâta timp cât nu contribuim, nu ne compromitem să ne vindecăm, nimic nu poate funcționa. Nu contează ce s-a întâmplat în trecutul tău. Poate fi pentru unii dintre voi frica să nu repetați un ciclu pe care l-au avut părinții voștri, e posibil. Trăiți în niște frici atât de profunde, frica de a suferi, ori pentru că ai văzut-o în familia ta, ori pentru că tu ai suferit, da? În iubire, încât nu faci decât să te consumi. Dacă reușești să-ți depășești aceste frici și să te deschizi și să te compromiți în ciuda traumelor, în ciuda decepțiilor în iubire, în ciuda faptului că asta ai văzut și de asta ai văzut în familia ta și de aia ți-e frică să nu treci prin același lucru. În momentul în care ne compromitem și zicem ok, poate ar fi momentul să meditez un pic, că poate să înțeleg, da? Că nu-mi face bine să trăiesc în continuu în același coșmar. Poate că ar trebui să mă energizez aici, să mă conectez cu alte persoane cu care pot să am o discuție despre ceea ce mi s-a întâmplat sau ceea ce am văzut în familia mea. Persoane care mă pot ajuta, mă pot ghida. De ce nu aici terapie? Această combinație ne poate vorbi despre o femeie terapeut care te poate ajuta să ieși de aici. Poate fi pentru unii dintre voi. Dar pentru alții dintre voi este vorba despre voi. Când tu ai voință, când tu te compromiți cu sufletul tău și spui ok, hai să ne vindecăm, hai să ne eliberăm odată. Ce a fost, nu mai contează, nu toată lumea e la fel, nu toată lumea vrea să-ți facă rău. După cum am spus, aici avem figura unei persoane de încredere. Atâta timp cât suntem pe protecție, datorită a ceea ce ni s-a întâmplat în trecut, refuzăm orice contact, cu toate că există persoane care vor ceva serios cu tine și nu vezi în detaliu garda pe care o ai, garda de protecție pe care o ai și nu o conștientizezi că trebuie să scapi de ea, aici insist să spun că vei
Mie mi se pare irresponsabilitate și aici avem cuvântul responsabilitate, responsabilizează-te de aceste lucruri, pentru că pe viitor nu vei face decât să fii un plângăcios care își plânge de milă sau se plânge la toată lumea, vai Doamne, ce-am trăit eu, să nu mai trăiască nimeni altcineva, compromite-te să te faci bine. Poți să o faci singur, atât timp cât o conștientizezi și o accepti că este a ta această traumă, dar este o traumă în care te-ai complăcut, nu te mai complace în ea. Ești de acolo, gata, ajunge. Poți să mai plângi pentru ultima oară acum, dar dă-i drumul, da? Închide ciclul ăla și deschide-te, pentru că în fața ta există o persoană de încredere pe care tu practic o respingi. Da. Dacă te eliberezi de acel coșmar în care trăiești, de victimă, aici avem compromis serios. Aici avem iubire care poate duce la o căsnicie. Cam asta ar putea să fie concluzia acestei tălări. Hai să vedem ce zic îngerii iubirii. Contemplează viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și încrederea sau credința îți va aduce iubirea. Ce să zic, gândire pozitivă nu văd în momentul ăsta la tine. Te văd blocat în negură. Pasiune. Lasă-ți inima și sufletul să cânte de fericire sau de bucurie. E ca și cum aici ți spune să ieși din tristețea asta și în loc să stai să plângi, începe să râzi. Vorbim despre optimism. Când vorbim despre optimism, punem săgetător. Da? În astrologie, săgetătorul este semnul zodiacal sau energia arhetipică a optimistului născut. Nu mai există o altă zodie mai pozitivă decât săgetătorul. Dar cum tu ai căzut în acest puț al victimei sau a suferinței de nu știu câți ani de zile, nu te ridici de la pământ, nu mai ai acea mare calitate care te caracterizează de a fi optimist. Și aici e vorba despre, ok, introdu din nou optimismul, gândirea pozitivă, nu negativă. Începe să te bucuri din nou de această viață. Ocupă-te de problemele tale de familie. Acum, dragii mei, acest card e foarte interesant și mai ales în contextul ăsta, pentru că am simțit să transmit și varianta asta cu poate asta ai văzut la părinții tăi și de-aia ți-e frică să te deschizi. Viața ta, adică ai văzut suferință, mă refer. Poate că niciodată n-ai fost căsătorită sau căsătorit sau într-o relație cu adevărat serioasă, pentru că ce ai văzut în casă la ai tăi te-a traumatizat atât de tare încât ai zis, mie nu-mi trebuie vreodată vreo relație. Și aici spune așa, viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Dacă are legătură cu asta, este foarte important să te eliberezi de tot ceea ce tu ai văzut în casă la tine cu părinții tăi. Dacă unul dintre părinții tăi a fost victima celuilalt, a fost traumatizat, a fost, habar n-am, tot timpul trebuia să fie în gardă că nu știa cum vine ălălaltul acasă și așa mai departe, și asta te-a făcut să ai poate o certă, nu știu, mâhnire sau ură, dacă vrei, pe părinții tăi sau pe unul dintre cei doi. Aici este momentul să te eliberezi de acele blocaje pe care le ai. Cum ne eliberăm? Tot prin terapie. Nu avem nicio șansă să facem altceva. Este vorba de a conștientiza că sunt lucruri care te frânează și tu nu poți să intri într-o relație sănătoasă. Da, cam asta este ceea ce vedem, dragii mei. Responsabilitatea este a ta, nimeni nu poate face munca asta pentru tine. Nu pot să spun altceva. Bun, am terminat cu secțiunea iubire, trecem la secțiunea bani, la lucruri materiale, să vedem
cum se arată luna noiembrie pentru săgetători. Eu încep deja să sară cărțile, a sărit un as de monede, e despre bani aici la voi. Hai să vedem cum se arată luna noiembrie pentru săgetători din punct de vedere economic, material. As de cupe, dragii mei, unii dintre voi începeți un ciclu nou din punct de vedere material. Ori un job nou, ori un proiect nou, se văd câștiguri aici. 3 de cupe, motiv de sărbătoare, dali de băut, pași de spade, niște cursuri poate pentru unii dintre voi și 5 de băte. Poate că ești în contradicție, nu știi ce să faci, să mai faci niște cursuri, să nu mai faci, să mai înveți ceva nou, să nu mai înveți. Există o curiozitate în tine, dar în același timp o luptă interioară. Vrei să ai un alt nivel, îmi vine să spun. Este ca și cum celebrează dorința ta de a învăța lucruri noi. Nu te mai lăsa cumva tras înapoi, îmi vine să spun. Dacă tu vrei să studiezi ceva, bucură-te, Doamne, du-te fă cu bucurie. Da? Niciodată nu este greșit să învățăm altceva nou. Niciodată nu este greșit să mai punem ceva pe CV-ul nostru. Da? Mai ales dacă cum se zice, ai chef de făcut, de studiat ceva. Nu contează ce spun ceilalți. 5 de bâte pot fi pur și simplu bârfe. Uite, zice lumea despre tine, uite, și pe ăsta s-a apucat acum la, ce știu eu, hai să zicem așa, la vârsta asta de învățat nu știu ce. Așa, și gura lumii nu asta niciodată oricum. 9 de monede. Turnul. 2 de cupe. Pentru unii dintre voi, probabil că dacă sunteți așa nehotărâți, 5 de bâte este o carte după cum am spus, nu a indeciziei, a luptelor interioare, da? Agitație interioare, ca și cum, Doamne, acum zic că da, după aia zic că nu, nu mă mai înțeleg nici eu nu mai știu cam ce vreau. Știu că vreau să fac ceva nou, ceva ce-mi place aici cu 3 de cupe, poate are legătură cu alte persoane, o asociere sau ceva de genul, ar putea să fie. Dar încă nu sunt sigur pe mine. 5 de bâte e o carte de nesiguranță, nu am încredere, poate competiția e prea mare, poate, nu știu, are legătură cu, de ce nu, cu multe calități pe care le ai tu. Tu ești foarte bun să faci bani. Aici cu noul ăsta de monede, ești foarte bun la a făcut bani. Ai studii, poate, deja. Nu vorbim aici că poate unii dintre voi nu vă băgați din nou să studiați. Sau să faceți alte cursuri de specializare. Aici vorbim de faptul că deja le ai acele studii. Doar că tu ești incoerent cu studiile tale. Nu recunoști valoarea acelor studii și nu faci mai mult, îmi vine să zic. E momentul să vezi că trebuie să scoți tezaurul ăla care zace în tine prin studiile pe care tu le-ai făcut. Și probabil aici vorbim despre îndrăznește odată să vezi că poate cea mai bună variantă e să te asociezi cu cineva și să începi ceva pe cont propriu. Noule de monede este vorba despre o afacere proprie, da? Și dacă e vorba de o asociere, o afacere în comun cu cineva, vorbim aici despre o colaborare. Turnul zice, ok, e momentul să te hotărăști, pentru că ești în conflict cu tine. Ce e asta? 7 de monede.
10 de bute și regele de monede. Deci aici este foarte confirmat faptul că dacă tu încă nu ai ajuns la câștigurile pe care ți le dorești, dacă tu încă nu ai ajuns la prosperitatea pe care ți-o dorești, la rezultatele din punct de vedere material pe care ți le dorești, este pentru că îmi vine să zic aici că tu ai pierdut foarte multe trenuri sau foarte multe oportunități, dacă vrei, pentru că n-ai văzut că toate studiile astea pe care tu le ai puteau să-ți aducă mult mai multă stabilitate economică. Ai ales calea cea mai grea, îmi vine să spun, sau cea mai complicată. Nu știu ce job ai, nu știu ce studii ai, nu are importanță. Important e că ai ales calea cea mai complicată. Și acum îți este cumva greu să îți schimbi aici, să te iluminezi și să schimbi perspectiva, să te reorientezi. Mie îmi vine să spun că pentru unii dintre voi, uite, 2 de monede la capătul cărților, oscilați foarte mult între acum am, acum n-am, din cauza alegerilor pe care le-ați făcut în trecut. Studiile tale puteau să aducă foarte multă stabilitate, dar nu ai ales bine, nu te-ai orientat bine în legătură cu ceea ce tu ai studiat, nu te-ai orientat bine. Poate că aici avem un mare sfat și ți se spune nu e timpul pierdut. 7 de monede este o carte a așteptărilor, a investițiilor în care să zicem ok, eu am o bază cu niște studii, hai să recunosc și să observ că nu m-am folosit de ele într-un mod prosper, într-un mod stabil. M-am folosit de ele așa ca să mă târăsc cumva. 10 de bâte este o carte a târâtului, da? Se târăște, vai mama lui. Nu neapărat că trăiești de pe o zi pe alta sau de pe lună pe lună, dar nici ușor nu e. Oscilezi foarte mult, insist. Aici am un 5 de cupe. Ia uite, as de spade. E momentul să vezi că oscilezi între aduce o viață grea din punct de vedere financiar. Când am foarte mari câștiguri, când n-am deloc aici. Da. Am mai văzut aspectul ăsta acum ceva vreme, am acum un deja vu cu voi. Se poate face altfel lucrurile, se pot face, altfel lucrurile. Renunță la a mai merge pe calea asta, pentru că este calea complicată. Aici vorba, ok, hai să devin din nou optimist și să văd ce Dumnezeu fac cu toate diplomele alea pe care le am. Nu mai stau aici să pierd timpul, nu mai stau să ascult pe unul pe altul, pun mâna și mă trezesc și încep să fac altcumva. Da? Pentru că tu ești fântână de prosperitate, ești tu. Tot ce atingi, transformi în aur. Regele de monede este prosperitatea întruchipată. Prosperitatea este noi, pentru că am investit în noi, am investit în școli, am investit în cursuri, am investit în, nu știu, noi ca persoană, Doamne, să știm că noi suntem fântâna de prosperitate prin tot ceea ce noi am băgat în capul nostru, da? Tot ce am învățat. Dacă ajungem să conștientizăm aceste aspecte și să, unii dintre voi poate vorba despre trezește-te că cel mai bine pentru tine este să te asociezi cu cineva și să faci un anume proiect în colaborare cu alții. Iar pentru alții dintre voi, alege să vezi că ai ales calea cea mai complicată și poți să faci acum, fiind foarte analitic, cum poți să te reorientezi în funcție de școala pe care o ai sau cursurile pe care le ai. Și atunci vei vedea rezultate diferite, total diferite. Când alegem să ne eliberăm de această cale greoaie pe care am ales-o,
să recunoaștem că nu este cea mai potrivită pentru noi și pornim pe o alta, pentru că există mai multe opțiuni în momentul în care avem studii, bineînțeles că putem să ne reorientăm, da? Și alegem altă cale, atunci vedem cum te vei pune pe picioare. E doar o chestiune de observ. Observ că degeaba stau și mă chinui pe drumul ăsta pentru că e foarte complicat. Ar trebui să mă reorientez. Cum? Uite, stau de vorbă cu prietenii mei, 3 de cupe. Vorbesc cu persoanele care îmi fac contacte în altă parte, care are legătură cu ceea ce eu știu să fac, da? Încep să comunic, caut alte opțiuni, alte ieșiri. Pentru că eu sunt foarte valoros. Am băgat carte în mine ca la balamuc. Săgetătorul, în general, învață foarte mult. Hai să vedem. Animale, wow! Înțelegi animalele și comunici cu ele intuitiv. Crede în ghidul tău interior, în intuiția ta, pentru că animalele sunt parte din jobul vieții tale, să zicem așa. Poate unii dintre voi, într-adevăr, aveți acest dar de a putea lucra cu animalele. De ce nu? Nu știu dacă sunt studiile pe care tu le-ai făcut. Poate ai studiat veterinară sau ceva de genul și aici poate ar trebui să pui în practică mai mult. Da. Nu pot să zic altceva. Cam asta este ceea ce ne spune această etalare. Dragii mei săgetători, nu mai avem altceva. Trecem la partea cu sănătatea. Să vedem cam cum se arată și această arie din viața noastră. Hai să vedem. Săgetătorii mei frumoși, sănătatea pentru luna noiembrie. Trei de spade, as de cupe, 8 de spade, mare grijă cu mintea săgetătorului este foarte periculoasă în această perioadă. Suferința din dragoste te poate duce la o fundătură, îmi vine să spun. Din punct de vedere al sănătății, nu te văd bine în zona asta. Poate vorbim despre schimbări hormonale pentru unii dintre voi, pur și simplu, hai să-l numim așa, într-o frecvență foarte nepreocupantă, să zicem, da? Din punct de vedere al sănătății. Schimbări hormonale, femeile avem tot timpul, așadar, pentru unele dintre voi poate să fie așa, să nu fie ceva foarte, foarte grav, cu toate că o schimbare hormonală nu e ușoară de dus. Pentru alții dintre voi vorbim despre probleme cu circulația sângelui. Un colesterol ar putea să fie foarte înalt aici pentru alții dintre voi. Mare atenție, pentru că aici este vorba despre îngroșarea sângelui care te face să începi să ai, de ce nu, să fii predispus la infarturi. Mare grijă cei care vă regăsiți și știți, dacă nu știți, mergeți și faceți-vă niște analize, pentru că aici iese în evidență foarte tare faptul că tu nu ești conștient de faptul că colesterolul poate să te omoare la un moment dat. Trei de spade este zona inimii afectată aici. Palpitații, sudoare foarte sufocare. Atenție, aici vorbim despre ceva în care te-ai băgat singur și nu mai știi să ieși. Poate fi din orice cauze. Colesterolul, când vorbim despre un colesterol mare, este pentru că noi nu știm să mâncăm sănătos sau mâncăm așa de aiurea, era să zic chiar o prostie, ca să mă mai criticați odată. Mâncăm de toate, la orice oră, nu ne uităm dacă e bun sau nu pentru noi, băgăm în noi zahăr,
bem în exces, de ce nu? Multe lucruri care ne pot face foarte mult rău și care pot urca colesterolul într-un mod foarte, foarte periculos pentru organismul nostru. E posibil pentru unii dintre voi, dacă nu sunteți atenți, aici să existe varianta în care să nu mai poți să ieși din ceea ce te-ai băgat și să trebuiască să trăiești cu medicamente pentru inimă, atenție, toată viața ta de acum înainte. Atenție la acest aspect. Rege de bâte, 8 de bâte, 2 de cupe, ți se tot spune, poate partenerul de viață stă cu gura pe tine și te toacă toată ziua, bună ziua, băi, nu mai mânca așa, nu mai mânca atâta, nu mai bea aia, nu mai fă aia. Și tu ignori total. Deci aici imaginea este una impresionant de reală, să zicem așa, uite cum ignori ceea ce ți se spune. Partenerul tău îți spune din dragoste, zice, băi, nu e bine, mă, uite-te la tine că îți faci rău singur și tu ignori total. Da, ce să zic? Nebunul, ai șanse să mai faci ceva. 4 de spade. Un pic ești la limită, îmi vine să spun. Mare atenție. Sunteți la limită. Dacă nu luați atitudine acum, în acest moment, să vă reevaluați modul în care vă faceți rău singuri, aici putem să vorbim de faptul că e posibil, dacă mai întârzi să iei atitudine și nu începi să faci lucrurile diferit, o să fie cumva prea târziu. Boala se instalează, inima se slăbește, nu știu, se poate întâmpla orice. Nu zic, Doamne ferește, aici nu avem moarte sau alte minuni, să nu mergem atât de departe, dar aici este vorba despre responsabilizează-te de ceea ce trebuie să faci de acum înainte. Nu te mai distruge. Tu singur te distrugi, nimeni altcineva. Boala cea mai mare sau defectul cel mai mare al săgetătorului este exagerarea. Săgetătorul exagerează de ce? Pentru că este guvernat de planeta Jupiter. Jupiter este cea mai mare planetă din univers. Jupiter are tendința să ne facă să exagerăm cu bune și cu rele. Da? Și aici vedem că ești foarte exagerat, ai exagerat cu cele rele și ți-ai pus singur sănătatea pe chituci. Ești pe ultima 100 de metri să poți să iei atitudine. Dacă nu o faci, aici nu te văd bine. 4 de spade, cartea bolii, poate fi. Te pune la pământ. Ori vei face un infart, bine, preinfart, poate, ori o să ajungi să nu mai poți să respiri. Ceva aici se va întâmpla, vei vedea. E doar o avertizare, nu începeți să mă înjurați, că vezi, Doamne, sperii lumea, nu. Dacă tu n-ai nicio treabă cu ceea ce am zis, n-ai nicio treabă, nu comentezi, da? Nu ajung la un moment dat la o saturație, că în momentul în care cineva nu se regăsește, dar vine să comenteze așa aiurea și gratuit, mă apucă draci și pe mine, dragii mei, că sunt și om, da? Așadar, cei care încercați să conștientizați că nu e despre voi, abțineți-vă în a comenta. Poate par arogantă și știu și eu cum vă trece vouă prin cap, dar e vorba despre a fi oameni. Dacă toți suntem oameni cu toții, da? Eu nu am de ce să stau și să accept anumite critici aiurea de la persoane care n-au 2 grăunțe în cap. Cam asta e ceea ce vreau să transmit. Hai să vedem. Ok, a sărit unul. Urmărește-ți visurile, îți spune acest card. Arată un vis sau o ambiție specială pe care ai tot amânat-o. Ai tu. Tu ai ceva aici de făcut. Vrei să faci ceva. Faptul că tot amâni, poate că aici, din punct de vedere al sănătății, tu știi de foarte mult timp că nu e
tocmai ok ceea ce faci. Și ți-ai pus în gând cândva, da, trebuie să am grijă să nu mai mănânc aia, să nu mai beau aia, să mă odihnesc, să nu știu ce trebuie să facem cu toții, da? Dar tot amâni așa, să te apuci de treabă odată. În continuare spune așa, ce te-a motivat sau ce te motivează în a nu face ceea ce știi că trebuie să faci. Obiectivul tău este să vezi dacă scuza ta este reală sau nu, identifică motivul real pentru care tot amâni să faci ceva în ceea ce privește această situație. Nu mai am altceva de zis. Scurt și la obiect. Vă pup! Ne vedem data viitoare!